În caz că ați ratat sezonul din Ce Doamne iartă-mă se întâmplă în America în ziua de astăzi, pe 4 decembrie 2024, Brian Thompson, un executiv american de succes, a sfârșit într-un mod tragic după ce un criminal l-a lăsat fără suflare în fața unui hotel, în plină zi. Și de ce am zis tragic în ghilimele? Ei bine, pentru că toată lumea se bucură de decesul acestui om. 5 zile mai târziu, primul de pe lista de suspecți, Luigi Mangione, a fost arestat într-un McDonald's și acum rămânem cu întrebarea. A vrut Luigi să fie prins și urmează oare ceva mai măreț de atât? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și astăzi vorbim despre, efectiv, faptul că trecem prin istorie, trecem printr-un documentar al unui criminal live. Pentru că tot ceea ce se întâmplă acum, ok, trebuie neapărat să vorbim. Nu vrei să știți că am împins toate cazurile ca să vorbim despre el astăzi. Identitatea suspectului care a fost vănat de autorități, care a fost ridicat în slăv de o planetă întreagă, a fost descoperită. Numele lui este Luigi Mangione. Eu am impresia că îl cheamă Mangione pentru că sună anume italian, dar peste tot am găsit că îi se zice Luigi Mangione, deci mergem cu asta, ok? El este un erou național după spusele oamenilor. Și faza este că el s-a cam jucat de șoarecele și pisica cu autoritățile, motiv pentru care noi suntem aici și vorbim despre el. Și haideți să vă zic ce am găsit până acum. Ne ducem la începutul poveștii, tot ceea ce vă zic acum nu este 100% confirmat de autorități, este tot ceea ce am găsit eu pe internet. Pe 24 noiembrie, cu 10 zile înainte de ucidere, Luigi Mangione al nostru s-a dus în New York din Atlanta să se cazeze la un hotel, Hilton Hotel mai exact. Exact același hotel unde Brian al nostru era cazat. Pe 4 decembrie dimineața, pe la ora 6, Luigi se duce la un Starbucks care era de lângă un hotel să se ducă să își ia cafeaua de dimineață. Acolo este momentul în care el a fost surprins de camerele de supraveghere fără mască pe față. Până în momentul ăla el avea o mască pe față și a dat jos masca, aparent ca să flirteze cu cine era după casa de marcat. La 6:44 dimineața, Brian Thompson al nostru a fost atacat pe la spate de acest bărbat care avea glugă în cap, care aparent este Luigi al nostru și bineînțeles că a decedat pe loc, nu a supraviețuit în urma acestor găuri în spate. După care, Luigi s-a urcat pe o bicicletă electrică, a trecut printr-un parc, s-a oprit la o stație de autobuz, de unde a luat un taxi și de acolo a fost mâncat de pământ. Nu l-a mai văzut absolut nimeni. La locul crimei, autoritățile găsesc primele indicii aparent lăsate intenționat de Luigi și mai exact erau 3 cartușe de la gloanțe și pe fiecare în parte era gravat câte un cuvânt. Mai exact, cuvintele amână, neagă și depune mărturie. Are mai mult sens în engleză, lăsați-mă să vă explic. Aceste cuvinte în engleză sunt delay, deny, defend și fac referire la o carte. Sunteți cu mine? Sunteți cu mine. În cartea asta explică de ce companiile de asigurări de sănătate nu plătesc reclamațiile de asigurare. Dacă nu știți, în America este o problemă extrem de majoră când vine vorba de plătitul facturilor în momentul în care trebuie să te duci la doctor când ai o problemă de sănătate. Companiile de asigurări nu plătesc o foarte bună parte din cererile acestea și așa oamenii care au nevoie de îngrijire medicală și această asigurare refuză să le plătească ceea ce au de plătit, ajung cu sute de mii de dolari în groapă, ajung cu toată viața distrusă încercând să muncească ca să plătească toate aceste datorii înapoi. Și o altă treabă din serialul Ce Doamne iartă-mă se întâmplă în America în ziua de astăzi, tot ce ține de sănătate, mă refer la medicamente, tratamente și până să chemi o ambulanță, pe lângă faptul că trebuie să plătești pentru ele, este dublu, dacă nu triplu, decât ar costa în orice altă țară. De ce? Pentru că tot acest sistem al sănătății și toate aceste companii, asigurări de sănătate, vor doar profit și îi doare efectiv undeva de oamenii de rând. Cei care au nevoie să își plătească toate aceste lucruri, să trăiască, efectiv să trăiască, să aibă sănătate. Și ce legătură are Brian Thompson cu asta? Pentru că nu v-am zis cine este el de fapt. Ei bine, acest om este CEO-ul companiei United Healthcare, care este cea mai mare organizație de asigurări de sănătate și această organizație refuză în jur de 90% din cererile de îngrijire, cererile în care ar trebui să plătească oameni care plătesc această companie de asigurări, să le plătească tratamentele, să le plătească tot ce au nevoie ca să rămână în viață, să supraviețuiască. Mai pe scurt, în America, dacă nu ai bani, ori ajungi în groapă de datorii, ori ajungi în groapă pentru că nu ai sănătate și mori. Ok, acum, cam înțeles. Ne întoarcem înapoi la Luigi. Cartușele de la gloanțe, aceste 3 cuvinte referire la o carte. Ok, bun, suntem cu toții de acord. În această carte se
explică cum companiile de asigurări sunt extrem de perverse și care este motivul pentru care ele vor doar profit și nu ajută oamenii de rând. În parcul prin care a trecut cu această bicicletă electrică s-a găsit un ghiozdan, aparent ghiozdanul care îi aparținea lui Luigi. Înăuntru ce găsesc? Geaca de pe el și bani. Mai exact, bani folosiți în Monopoly. Da, jocul Monopoly. Are o foarte mare importanță acest joc în acest caz. Dacă nu v-ați jucat niciodată Monopoly, nu este nicio problemă, vă explic cât pot eu de bine. 5 zile mai târziu după decesul acestui om foarte important în societate, ce pot eu să zic, Brian Thompson al nostru, tot internetul este cu fundul în sus. Inclusiv eu. Trecem prin istorie în momentul de față, trecem printr-un caz true crime care se întâmplă live prin fața ochilor noștri și TikTok-ul meu este plin doar de Luigi și politică, ok? Bineînțeles că foarte multă lume ești în față cu extrem de multe teorii prin care o să vă trec astăzi, dar pe 9 decembrie, 5 zile mai târziu, Luigi Mangione este arestat. A fost găsit într-un McDonald's la sute de kilometri distanță, aparent la 286 de kilometri distanță, bine, mile, 286 de mile distanță de New York, în Pennsylvania. El stătea în acest McDonald's din Pennsylvania pe laptop, mâncând un cheeseburger și ăsta a fost momentul în care el a fost recunoscut de angajații de la McDonald's și angajații aceștia au sunat la poliție și așa Luigi al nostru a fost arestat. Acum eu am o mică întrebare. Asta este singura poză pe care o știam despre acest om. Poza care a fost luată de la camerele de supraveghere din acel Starbucks în acea dimineață când și-a dat jos masca ca să flirteze cu cea care era acolo după casa de marcat. O poză care pentru mine nu este clară. Eu mă uit la poza asta și dacă pot mi-l imaginez până și pe Ceaușescu. Eu nu-mi dau seama cine ar putea să fie în poza asta, indiferent că cunosc persoana sau nu. Și voi îmi ziceți că după poza asta au zis: uite-l pe ăla într-un colț la 300 de kilometri distanță de unde s-a întâmplat acea crimă cu acel CEO care merita să moară. Dacă mă întrebați pe mine, ok, nu judecați, ascultăm și nu judecăm. Uite-l! Da, seamănă foarte bine cu ăsta din poza asta care are jumătate de fața acoperită. Sunăm poliția, e arestat. Da. Nu vi se pare dodgy? Serios, nu vi se pare dodgy? Mie nu mi se pare real. Mie mi se pare că a fost ori o scenare, ori că a făcut-o intenționat. În momentul în care Luigi este arestat, are un ghiozdan la el. Vreți să știți ce are în ghiozdan? Asta este și chestia care pe mine mă bulversează foarte tare. O arma folosită de acum 5 zile, un amortizor, care dacă nu știți ce este, este acea bucată de o pui în plus la armă să reducă sunetul produs, ok? ID-uri false, ID-uri folosite ca să se cazeze la acel hotel, $8.000 și încă $2.000, dar în altă monedă, poate în euro sau poate în ron, cine știe. Imediat după arest a fost luat la audieri în instanță, doamnelor și domnilor, și până aici am ajuns eu. Până aici este luat la audiere, a fost arestat, a făcut mare tamtam, a început să urle pe stradă. Ziua în care filmez eu acest videoclip este 11 decembrie. Au trecut 2 zile de când omul ăsta a fost arestat. Dar haideți să vedem cine este Luigi. În primul rând, el este un bărbat de 26 de ani. Foarte activ pe Twitter sau X, care este în ziua de astăzi de fapt și de drept. Când a început investigația asta, Luigi avea 500 de urmăritori. Acum are 398.000 de urmăritori. Sunt sigură că până postez ajunge la 400. Să înțelegeți cât de viral a ajuns el în această perioadă. Peste tot am găsit o grămadă de postări în care lumea spune: da, nu are cum să fi fost Luigi pentru că Luigi era cu mine în ziua aia. Uitați, am și dovadă și efectiv pozele cu ei și cu Luigi photoshopat lângă ei. Bine, e clar că este troll toată ziua, dar e foarte amuzant într-un fel sau altul cum nimeni nu îl vede pe acest bărbat să fie un om rău, un om care chiar a ucis pe cineva. Adică oamenii consideră ca și cum omul ăsta le-a făcut o favoare. Și eu, Elveția, nu spun nimic, nu spun nimic. Și nu mă lăsa să încep cu thirst trapurile lui Luigi și tot ceea ce se întâmplă pe internet. Mama, I'm in love with the criminal. Trecând peste toate aceste ridicări în slăv de pe internet, Luigi al nostru era un om foarte, foarte inteligent. El a terminat cu note de 10 steluță, 10+, A+, however you wanna name it. Omul ăsta a fost la o universitate Ivy League. Pentru cine nu trăiește în America, că nici eu habar nu aveam ce înseamnă Ivy League, sunt practic 8 universități în toată America, Ivy League, care sunt renumite pentru excelențele academice. A trebuit să scriu jos, ok? Printre care și Harvard, Yale, știți voi toate aceste universități. Omul ăsta era un băiat extrem de deștept, avea diplomă de licență și de master, era ceva inginer, oricum câștiga destul de mulți bani, să zicem așa, în jobul pe care l-avea el de inginer, dar până să ajungem acolo, ce știm despre Luigi este că citea foarte mult. Mai exact undeva la vreo 300 de cărți, a lăsat foarte multe review-uri la cărți și promova foarte mult această îngrijire a oamenilor cu probleme mentale și tot felul, depresie, etc. Dar el a spus în instanță că el n-a avut niciodată, n-a trecut prin depresie, n-a trecut prin nicio problemă mentală, însă este de văzut. Unul din idolii lui erau
sau Ted, și nu pot să-i pronunț numele de familie, practic Unabomber, am început să fac caz despre el, dar a trebuit să-l dau la o parte ca să fac despre cazul ăsta. Practic un mare criminal în serie, un om care ura tehnologia, un om care ura monopolul în general. Aceste cărți pe care le citea el și le lăsa review-uri promovau citate precum: când toate celelalte forme de comunicare de ce nu pot zic? Când toate celelalte forme de comunicare eșuează, violența devine necesară pentru a supraviețui. Și după bine, alte lucruri precum companiile nu dau un ban pe sănătatea omului și te vor vinde și pentru un leu. Bine, asta știam deja, dar asta promova, asta citea el foarte mult. De asta era el foarte intrigat. Un alt lucru foarte mult promovat în aceste cărți este: violența nu a rezolvat nimic, este o afirmație scrisă de lași și prădători. Trecăm peste. Autoritățile au găsit un manifest scris de Luigi însuși, de 3 pagini, în care el a spus cum a plănuit toate aceste lucruri. Nu este făcut public. Am găsit că a fost făcut public, am găsit niște surse care nu erau atât de credibile, am găsit însă o bucată care știu sigur că este din acest manifest și mai exact, acești paraziți meritau ce li s-a întâmplat. Îmi cer scuze pentru orice suferință și traumă, dar a trebuit să se întâmple. Asta este ce a zis el în manifest. Hai să ne mai uităm o leacă la ce anume a putut să-l facă pe acest om să ajungă în punctul ăsta, încât într-o dimineață, într-o zi de decembrie, să lase pe omul ăsta fără suflare, nemilos. Și să vă zic ce se vorbește pe tot internetul. Pe Twitter-ul lui a postat o poză cu o radiografie a unui spate și în acest spate pare că s-a întâmplat o operație destul de majoră și această poză este poza de cover de la Twitter, mai exact, ca să o vadă toată lumea. Acum să vă zic ce anume este cu această poză. Aparent, el a avut un accident când s-a dus să facă surfing și a avut nevoie de o operație la spate. După această operație, Luigi nostru ar fi înnebunit, să spunem așa, și lumea nu l-a mai găsit. Efectiv, Luigi al nostru a plecat unde a văzut cu ochii și nu a mai dat nimeni de el, inclusiv familia lui. După această operație majoră, Luigi al nostru a avut de a face cu sistemul medical, mai exact cu companiile de asigurări, ca să își plătească tratamentele, pentru că vă puteți da seama cât de scumpă era această operație. Vedeți unde bat cu treaba asta? În manifestul lui, compania cu care a avut de a face, compania de asigurări cu care a avut de a face, era nimeni alta decât United Healthcare, cea condusă de Brian Thompson. Puzzle complete. Mulți dintre prietenii lui și familia lui au postat pe Twitter cum omul ăsta este căutat. Efectiv, în septembrie, cu 3 luni înainte de crimă, oamenii mei postau că nu îl găsesc pe Luigi și aparent el se afla undeva prin Hawaii, adică mama lui cu o lună înainte, în noiembrie mai exact, l-a dat dispărut la poliție, dar nu s-a dus nicăieri mai departe toată treaba asta, pentru că vorbim despre un bărbat de 26 de ani și pur și simplu nimeni mai dădea de el. Erau: măi, Luigi, unde ești? Trebuia să vii la nuntă. Zi-mi dacă mai vii, anunță-mă că ți-am păstrat loc. Asta este tot ceea ce știm concret despre Luigi. Bine, concret nici chiar 100%, pentru că asta este tot ceea ce am găsit pe internet, aparent spus de autorități, dați de la tribunal, de la tot ceea ce s-a întâmplat, de când a fost arestat și tot felul. Haideți să trecem prin teorii și care ar fi motivul pentru care noi credem că el ar fi vrut să fie prins. În primul rând, vorbim despre acest bărbat de 26 de ani, cu un master, cu o facultate Ivy League, care a planificat meticulos fiecare detaliu. A fost prins la Mac mâncând un cheeseburger și în spate are un ghiozdan cu arma pe care a folosit-o, amortizorul pe care l-a folosit, bani, foarte mulți bani, ID-urile false și un pașaport. Make it make sense. O teorie pe care îmi place mie să merg foarte mult este că, țineți minte prima dată când au găsit ghiozdanul lui în parc și înăuntru au găsit bani de Monopoly? Mac-ul la care a fost prins se afla în Pennsylvania. Pennsylvania Avenue mai exact, iar Pennsylvania Avenue, pentru cei care nu au jucat Monopoly sau au avut alte versiuni de Monopoly, că știu că ăsta de UK nu are Pennsylvania, dar ăla din America are o carte, o stradă numită Pennsylvania Avenue. Acela a fost McDonald's-ul, unde a fost prins. Pe ID-ul fals avea o adresă, la rândul ei falsă, mai exact 128 Sherman Avenue, o adresă inexistentă, da? Dar face referire la legea Sherman din 1890, este o lege din America. E o lege anti-monopol, care interzice monopolizarea în America. S-a găsit și o poză cu el în care ținea un Happy Meal foarte fericit la el pe Twitter. Nu știu dacă are ceva de a face, mi s-a părut
mi s-a părut interesant. Și nu știu dacă în România există ediția de Monopoly la McDonald's. În UK este în câteva luni pe an. Se face această ediție de Monopoly unde de fiecare dată când mergi la Mac primești câte un fel de sticker pe băutură, pe mâncare, pe cartofi și tu cu stickerul ăla poți să ajungi să iei diferite feluri de mâncare sau diferite cadouri, poți să le primești și gen McDonald's este foarte mult asociat cu Monopoly. O altă teorie despre care simt nevoia să vorbim este numărul 286. Acest număr apare de foarte multe ori în acest caz. În primul rând, pe Twitter-ul lui are 286 de postări și atât. Are o poză cu un Pokémon și aparent acest Pokémon este asociat cu numărul 286 și aparent acest număr este și folosit de companiile de asigurări când refuză o cerere de acoperire a factorilor medicale. Să vă mai zic că Ziua Națională a Conștientizării Asigurărilor e pe 28 iunie, adică da, 28 a 6-a, 286. McDonald's-ul la care a fost prins a fost la 286 de mile distanță de locul în care a comis această crimă. Și o altă teorie este că, aparent, dacă dai de 3 ori cu zarul în Monopoly și aceste numere sunt numere pare, cum ar fi 286, după aia mergi la închisoare. You go to jail. Și acum o întrebare foarte importantă. Oare are Luigi la el cartea Get Out of Jail for Free? Ultimul lucru despre care vorbim astăzi este mai exact pe 9 decembrie, în ziua arestului, la 2 ore după ce a fost arestat, pe un canal de YouTube în numele lui Luigi Mangione s-a postat un videoclip intitulat Adevărul și acest videoclip are 1 minut jumătate și are o numărătoare inversă. Deasupra scrie Adevărul, the truth, și de desubt scrie dacă vedeți asta, sunt deja sub arest. După ce se termină numărătoarea inversă, începe să pălpăie ecranul și într-un colț mic de tot scrie imediat sun 11 decembrie. Adică astăzi, în momentul în care filmez eu aici. Ce se întâmplă pe 11 decembrie? Ca după la sfârșit să scrie totul e programat. Aveți răbdare. Bye for now. Ce este programat, Luigi? Ce este? Eu mă culc acum. În momentul de față este după amiază în America. La mine este 9-10 seara, nici măcar nu știu. 9 seara este la mine. Ce se întâmplă când mă trezesc eu dimineața? Cu ce ne trezim? Vreau să știu. Videoclipul acela a fost dat jos. Nu am putut să găsesc canalul lui de YouTube. Nu am găsit dacă s-a închis sau nu. Dacă îl găsiți voi, puteți să lăsați în comentarii. Sunt tare curioasă dacă mai găsește cineva ceva. Dar abia aștept să mai aflu ce se întâmplă. Momentan cam atât avem. Voiam să fac un update foarte rapid pentru că toată lumea mi-a scris, dar este o investigație ongoing. Nici măcar nu a fost declarat 100% că el a fost cel vinovat, dar din câte am înțeles s-au găsit niște amprente. S-au găsit niște amprente. Asta am auzit. Mi-a șoptit o păsărică. Vreau să știu ce credeți voi. A fost el de vină? Acoperă pe altcineva? Mai urmează ceva din sezonul ăsta al serialului Ce, Doamne iartă-mă, se întâmplă în America în ziua de azi? Sau încheiem sezonul ăsta cu sufletul la gură? Și întrebarea cea mai importantă. Vreau să știu sincer părerea voastră. Credeți că merită să intre la închisoare sau credeți că trebuie văzut ca fiind un erou pentru că a scăpat de acest dobitoc Brian Thompson, care din nou refuza peste 90% din cereri ca să acopere cheltuielile oamenilor pentru sănătatea lor. Oameni care plătesc această asigurare pe lună. E scumpă, e destul de scumpă. Dacă până reușesc eu să editez și să postez acest videoclip mai găsesc ceva detalii, ori vi le las în descriere, ori vi le las în comentarii. Sunt tare curioasă de părerea voastră. Sunt tare curioasă dacă ați auzit de cazul ăsta în ultima vreme, dar mi se pare cam imposibil să nu auzi de el, pentru că este efectiv peste tot. Sau poate mi-apare doar mie pe For You, nu știu. Dar da, atât a fost acest caz. Eu sunt Ceci, acesta a fost cazul lui Luigi Mangione, iar până trauma viitoare, stay safe. Am uitat să zic poftă bună la început. Tot uit în ultima perioadă, nu știu ce se întâmplă cu mine. Uit, să mai întâmplă.